După ce am înțeles tot procesul, rata de a strica a scăzut foarte mult, a scăzut cu 90%. 10% reprezenta faptul că nu aveam toate uneltele, moldurile necesare și le încadram greșit, mă grăbeam pentru că eram singur în ceea ce eu făceam. Eu schimbam și o mufă și o baterie, făceam și o recondiționare, vorbeam și cu clientul, îi montam și o folie, vindeam și o husă, băteam și pe casă și seara mai trebuia să dau și cu motora când plecam. Ok? Și atunci vreau să vă spun faptul că dacă aveți de gând să faceți lucrul ăsta și serviți mai mult, e părerea mea, ori vă nișați pe un anumit brand, ori faceți doar asta pe recondiționări pe mai multe branduri, ori vă gândiți la o scalare reală în timp și vă faceți un plan de la început. Faceți-l de la început, nu merge, văd eu pe parcurs. Pentru că văd eu pe parcurs nu face nimic altceva decât să amânați momentul